Salutări și bine v-am găsit la un nou videoclip de pe canal. Astăzi începem o nouă serie, dacă putem spune așa. Vom începe o serie de experimente pe FIFA. Este doar un test, nu știu dacă vă va plăcea această serie. Însă, dacă mai vreți videoclipuri de acest gen, lăsați acolo un like dacă strângem 600 de like-uri la această serie. De fapt, la acest videoclip, nu la... În fine. Lăsați acolo un comentariu cu ce experiment ați vrea să fac în FIFA. Astăzi am ales să-i dau 1 OVR lui Ronaldo, lui Cristiano Ronaldo. Teoretic are 1, practic are 3. I-am dat la toate statusurile 1, însă jocul mi-arată că are 3. O să vedeți despre ce este vorba. Ia să vedem prima oară ce cere managerul de la noi. Puteți vedea în stânga că are 3 OVR Ronaldo. Cum v-am spus, pe foaie are 1 pentru că i-am dat la toate statusurile 1, însă acolo scrie că are 3, nu știu de ce. Hai să vedem obiectivele noastre. 7.3 match ratingul, cam mare pentru un jucător cu 3 OVR. Să dăm minim 5 goluri pentru echipă. Anul 5 asisturi pentru echipă și să dăm cel puțin 11 goluri. O, da, multe vreau asta. Zic acum să avansăm la astea. O să dăm skip la tot ce avem aici. Nu știu dacă va juca antrenorul cu noi. Vom vedea. Și vom vedea ce statusuri are Ronaldo la finalul sezonului. Cam în acest lucru constă acest experiment. O să-i dăm până martie așa. Poate avem noroc să jucăm în Champions League în optim. Mi se pare că de atunci încep optimile și poate avem noroc să fim în primul 11 și așa vom vedea ce va face Ronaldo, dacă va da vreun gol. Vom simula meciurile cum trebuie atunci. Așa că ce avem acum de făcut este să așteptăm. De fapt, cred că o să-l oprim la începutul anului, să vedem până atunci ce a făcut Ronaldo, dacă a dat vreun gol cu 3 OVR. Chiar sunt curios de acest lucru. A jucat împotriva fostei sale echipe, contra lui United în grupele Champions League. Interesant acest lucru. Putem să facem și experimente de genul, să mutăm un jucător la o anumită echipă, să vedem cum se descurcă. Da, avem multe posibilități să schimbăm ratingurile, nu știu, să facem o carieră a vedetelor, mai multe chestii. Let's go, mai puțin. Și se termină anul, la mulți ani 2021, 2020, la mulți ani 2020. Ia să vedem până acum ce a făcut Ronaldo, a rămas la Juventus, bănuiesc, da, a rămas la Juventus, măcar a jucat, s-a și accident, hai că ne-am accidentat dacă e. Aba, nu s-a accidentat Bonucci, păi și eu statusurile mele unde le văd? Hai că am avut 0 apariții dacă e. De ce nu mă bag ăsta în echipă, mă? Am potențial. Hai să-i dăm atunci până la final, oricum nu o să ne bage probabil, dăm până la final aici și vedem cine a câștigat Champions League-ul. Și cine a câștigat celelalte trofee. Da, și s-a terminat sezonul. Hai să vedem ce statusuri avem. Ce surpriză, nicio apariție la 3 OVR. Normal că n-aveam nicio apariție. Însă hai să vedem ce a făcut Juventus. Pe locul 2 s-a clasat în campionat. Câștigătoarea Supercupei a fost Milan. A bătut cu 2-1 în finală. Supercupa Europei a câștigat-o Atletico. Ia să vedem, Champions League-ul l-a câștigat. Cine l-a câștigat? Atletico Madrid a câștigat Europa League. În fine, ăsta a fost videoclipul. Nu știu dacă a fost cine știe ce videoclip. Am zis să fac un test așa. O să încercăm să facem niște teste mai mișto data viitoare. Ăsta a fost videoclipul. 600 de like-uri și mai facem. Nu, 600 de like-uri și mai facem. Eu am fost Gianni, v-am pupat.